În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm! Sfântă Mare Mucenița lui Hristos, Filofteie, ne rugăm ție cu genunchii plecați și cu lacrimi fierbinți. Adu-ți aminte de neputința firii omenești, care cuprinde și împresoară pe tot muritorul de la naștere, întocmai ca mrejele păian genului. Întru aceste mreși fiind căzuți și noi, smeriții, și neputând scăpa de ele fără ajutorul lui Dumnezeu, te rugăm pe tine să ne fii mijlocitoare către dânsul. Că El însuși te-a preamărit și te-a trimis în această țară, ca să o aperi și să o păzești de toate răutățile. Așa, Sfântă Mare Mucenița lui Hristos, Filofteie, milostivește-te spre lacrimile bătrânilor, spre suspinele maicilor, spre cererile pruncilor, și spre noi, care cădem cu genunchii plecați și cerem, prin rugăciunile tale cele sfinte, ajutor și mântuire din supărările ce ne cuprind. Căci știm, Sfântă Muceniță, că pentru păcatele noastre pătimim acestea toate, adică boli, sărăcire, prigoniri de la vrăjmași, neploaie la vreme și alte asemenea rele. Pentru aceasta cădem la milostivirea ta, ca să nu pătimească și cei nevinovați din pricina noastră. Fie-ți milă și roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca să strigăm ție, bucură-te, Fecioară! Mare Muceniță Filofteie, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, primește smerita mea rugăciune pentru iertarea păcatelor mele și ca un îndurat. Cu dreapta ta cea atotputernică stinge-mi focul ce m-a cuprins, încetează-mi boala și cu milostivirea ta ridică-mă din patul durerilor. Pentru slava numelui Tău, că Tu ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, și Ție slavă înălțăm, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin.